cum umblă ei fără centură, cu centura la spate. N-aveți centura, domnul agent, ia uite, cu centura, fără centuri. Da, mă, treabă, mă, poliția. Au ajuns mașinile statului abandonate. Ia-ți, cu lăzi. Să te vei casate și scăzute din registru. Dar nu știu, că văd că încă mai sunt matriculate. Cum își bate joc de banul public? Cum își bate joc de banul public? Asta nici măcar n-au voie să aibă așa ceva. Poliția locală nu are voie să aibă girofar. Nicăieri nu scrie legi. Și uite și pe asta e. Că busete și asta e. Păduc. E păduc, are cauciucurile. Ia uite, mizerabile. Nefolosit. Ia, s-a desuflat și cauciucul. Și uite. Și aici sunt uite cu... Deci vă dați seama, ei au cu folii pe... Da? Deci cu folii, bă, fraților. Ca să se vadă. Fiați. Cu folii pe geamul. Ei așa au mers până acum, nu i-a văzut nimeni. Ce? Măi, e dusă și mașina asta, e tot la casat. E dezmembrată. E dezmembrată. Uite, i-a căzut chederul. Iată. E plină cu paianjen, da? Cu cabluri, cu... Geamul pe aici. Nu o treabă, e un bloc aici. Ce mă, ce sediu asta? Un bloc. Un bloc pentru poliția locală, vă dați seama. Bună ziua! Aș vrea să fac și o petiție. Unde aveți zona neadministrativă? La ce vă referiți? La o petiție, tocmai v-am spus. O petiție? Ce fel petiție? Păi o plângere, poftim. Așa, plângere. Pentru ce? Păi uite, reclam câinii, bagabânți. Nu la noi. Băi, reclam eu ce reclam, dar unde este zona neadministrativă ca să pot să reclam, să scriu? Aici la noi ați venit. La dumneavoastră am venit, dar vă întreb. Unde, care este zona neadministrativă să pot să fac o reclamație? Zona neadministrativă, la ce vă referiți, domnule? Păi asta, habar n-aveți ce înseamnă, ce vorbesc cu altă limba dumneavoastră. Dumneata, nu știi ce vorbești. Cum adică, zona neadministrativă, ce înseamnă asta? Păi nu știu, cum ați ajuns? Ce sunteți, director sau ce? Dispecer? Ați venit aici să faceți o plângere, da? Dumneavoastră nu vă interesează, sunt ofițer de serviciu. Cum vă numiți dumneavoastră? Sunt ofițer de serviciu. Dacă vă numiți, ca să... Dar întâi vă prezentați dumneavoastră. Nici Oleg Gabriel mă numesc. Haideți aici la geam. Nu m-ați înțeles. Care este zona neadministrativă? Haideți, domnule, aici la geam. Nu vin, domnule, că am aparatură pe mine și după aia încalc GDPR-ul. Ce aparatură aveți, domnule? Tocmai v-am întrebat care este zona neadministrativă să pot să fac o plângere. Ce zona neadministrativă? Neadministrativă. Care este zona neadministrativă? Ca... Păi v-ați spus aici, domnule, pe uși, v-ați transformat clădirea asta în casa voastră, nu vedeți? Că v-ați spus toate astea, că n-ai voie să filmezi, că n-ai voie să vii cu nimic. Ia uitați aici. Interziți filmatul și fotografiatul.
Cum? Vreți să faceți sesizare? Da, domnule, vreau. Pentru cine? Vă rog frumos să veniți să constatați aici personal ce cine a lipit afișile astea, să le dea jos. Da. Da. Veniți mâine dimineață și stați de vorbă cu cine este responsabil, cu administratorul. Administrator. Și dumneavoastră, pe ce post sunteți acum? Noi suntem ofițeri de serviciu. V-am spus. Păi, îmi găcați drepturile, vă fac plângeri penale. Eu vreau să fac o plângere și nu pot să fac din cauza că ați transformat această instituție în toată instituția zona administrativă. Păi, da. Auzi. A, acum nu mai... Îmi dați cu flit și nu mai colaborați. Domnul meu. Vă rog. Vă rog să, eu v-am invitat să intrați aici înăuntru. Păi nu v-ați spune că am aparatură pe mine cu filmări, cu telefoane, cu de-astea. În ce calitate dumneavoastră filmați? Păi calitate cetățeană, cea mai tare calitate care poate să existe în lumea asta. Ia uitați-vă aici. Păi tocmai asta vă spun, că asta este un abuz care îl faceți dumneavoastră aici. Este abuz, domnule. E un abuz. Cum? Tu te dumne de aici, că aici trebuie să existe zona neadministrativă. Ce aveți voi aici? Clase, cred că clasă 1, clasă 2. Vă rog să opriți. Care lege? Instituții publice. Așa, ce? Ia uite, ia să vă filmez, domnule. Ia uitați cum vă filmez. Ia uitați cum vă filmez eu acum, așa, într-o instituție publică. Domnul meu, vă rog să opriți filmarea, da? De ce? Nu aveți voie să filmați în... Dar nu mi-a spus cum vă numiți, că eu v-am spus numele meu. Și eu m-am prezentat. Nu v-a spus, v-a spus că nu trebuie să vă prezentați. Doamne, dar nu vă este puțin rușine așa? Nu trebuie să vă prezentați. Eu m-am prezentat. Nu, v-a spus că sunteți ofițer de serviciu. Nu mi-ați dat numele, numele vi l-am dat doar eu. Vă rog să prezentați un buletin. Buletin? Da. De ce? Ați intrat în instituție și... N-am intrat, sunt aceea, uite, să-l apoi. Nu ți-e rușine să minți, doamne, că am intrat în instituție. Deodată, minți, văd. Nu ți este rușit să miți că am intrat în instituții? Vorbiți, vă rog frumos, da? Păi vă rog frumos, vorbiți. Dar n-am intrat în instituții, stau la ușă, tocmai asta vă spun. Camera, stau la ușă din cauza dumneavoastră, pentru că mă călcați drepturile aici și în instituția asta, că nu este casa dumneavoastră, asta este instituții publice, trebuie să fii cu acces public, cu zonă neadministrativă, ca să poți să filmez. Poate eu vreau să mă filmez că scriu plângerile. Vreau să mă filmez. Aveți accesul în instituții? Eu vreau să filmez că scriu plângerile. M-ați înțeles? Păi nu, că mă limitați la dreptul, faptul că dumneavoastră a spus aici chestia asta, abuziv, care o să vă fac plângeri pentru chestia asta, că o să fac plângeri, că ați restrâns, ați făcut toată instituția asta ca să fie numai a dumneavoastră. Este dreptul dumneavoastră să faceți... De ce vă sperii filmatul? Ce vă face cetățeanul dacă filmează? Ca să puteți să faceți abuzul? Dar care-i legea? Care l-am voi? Ia spuneți, vreo lege, vreun articol, știți, cunoașteți ceva? Păi știu eu, poate dați lui vreunul în cap aici și uite săracul nu poate să filmeze când i-ați dat cu bastonul în cap. Păi nu știu, s-au mai întâmplat abuzuri, să știți. S-au mai întâmplat, dar nu la noi. De unde știu eu? Că poate să-l întâmplă mâine la dumneavoastră aici. Vă rog să opriți. Nu mă opresc, domnule. Bine, atunci rămâneți și filmați. Păi ce să filmez dacă dumneata mea îmi cași drepturile? Nu înțelegi că îmi cași drepturile? Eu am dreptul, domnule, în țara asta. Instituția asta nu-i casa voastră aici. V-ați transformat instituția în casa voastră. Instituție publică transformată în, uite, abuziv. Ca să nu poți să-i filmez, să nu poți să filmez când... Poate vrea să scrie o plângere sau poate vrea să... Da. Bună dimineața! Ce faceți, filmați? Da, filmez, ia uitați ce filmez. Ah, filmez. Ce frumos, ia uite ce frumos suntem. Sunteți dumneavoastră și eu. Suntem frumoși cu toții. Ce s-a întâmplat? Păi uite, mă uitam la anunțul ăsta aici și nu-i regulă. Să încalcă legea. Vrea să intre. Dar nu aveți voie să intrați în prăiești. Aia, prefi, serios. Dar de unde ai venit dumneata? Poftiți? De unde ai venit, domnule, dumneata? Nu văd că spui numai prostii, numai berați. Dar voastră aveți dreptul, dar aveți și obligații. Tu te bre de aceea. Fugi bre de aceea. Du-te acasă, du-te acasă, dă-ți demisia. Dă-ți demisia, te rog eu frumos. Dă-ți demisia. Nu știu, ce lucrat înainte să fii polițist local? Ce să pui prea multe întrebări și nu pot să vă dau răspunsul decât în fața unei adunarea instituții. Ce instituții, bre? Ce, câte clase ai, domnule, dumneata? Auzi, ce școală ai făcut, domnule? Domnule, ce școală ai făcut dumneata de ajuns polițist local? Ce ai lucrat înainte? Ia uite-l, mă, frate. Da, ai meserie bună. Nu vrea mă să mai găsesc în ziua de azi burgheri. Da, deci ei, pur și simplu, își bagi doar de cetățeni. Zic că se sesizează și reclamați, zice, glumă bună. Să bagi aici în...
Păi cum? Că asta dacă nu... Ce să le dai lor? Ce să faci aici la... Ei sunt mâna a doua, practic. Că tot la poliție ajung toate chestiile astea. Da. Nu, au transformat... Bine, că ei ne filmează, da? Există o cameră acolo. Au transformat clădirea în... într-o casa lor. Au transformat clădirea într-o casa lor. Ia, gata, vine domnul. Veniți cu bătaia sau? Oh, gata, ați plecat pe traseu? Ați plecat pe traseu. Munciți mult, domnilor. Munciți mult. Ia să merg și eu cu dumneavoastră să văd și eu cum m-ați făcut curios. Să vreau să văd și eu o zi din viața unor polițiști locali pe teren, că sunteți pe teren. Vreau să văd și eu cum munciți dumneavoastră astăzi. Probabil acum ați început programul. Să considerați că ce? Am dreptul să vin și eu cu dumneavoastră să văd și eu ce măsuri luați. Poate știu eu, dați vreo sancțiune unui cetățean că n-are punga la el de la cucățelul. Sau poate știu eu, scuipă semințe pe jos și asta. Păi vedeți, unde mergeți? Da, 5 metri peste, da, unde merge? Da, ia, haideți să vedem. Da? E secret? Instinct secret profesional. Da. Da. Nu știu cu dumneavoastră să vedem ce face un polițist local, pentru ce este plătit. Vreau să văd și eu, pe ce să duc banii contribuabilului? Ce salariu aveți? Dumneavoastră vedem. Dar dumneavoastră ce salariu aveți? Păi eu nu lucrez la asta. Păi de drept? Dumneavoastră lucrați? Întrebați la alte instituții. E confidențial? Da, bravo, înseamnă că aveți vă dau un premiu. E confidențial salariu? Da. Nu vrea să ne spună, doamne. Salariile nu sunt confidențiale? Da, și la dumneavoastră la fel. Da. Pe cât pune pariu că îl găsesc salariul dumneavoastră, pe public? Ai pe declarație de averi sau ce? Nu știu, vă întreb, pe cât legea aia 153 pe 2017. Ați auzit de ea? Sună la șef că filmez și n-am voie. Să-mi ia... Ia uite. Ia. Nu, până apare, nu vreau să se prezintă. Vă uiți, că vin lângă tine. Noi mergem spre cer. Îi deranjez că filmez activitatea lor. Vă dați seama cât sunt ei de cinstiți. Să nu se vadă munca lor care o fac. Vreau să prezint și munca lor public. Să vadă cetățenii pe ce să duc banii. Gata? Haideți, domnule, vă ajut și eu dacă e nevoie, mă ofer voluntar. Să nu cumva să luați bătaie. Mergem și la interloc dacă vreți. N-am frică de nimic. Mergem peste clanuri, mergem peste interloc. De ce? De ce? Vă, dacă vreți, vă dau. Vă dau, dacă vreți, partea de identitate. Vă lăsăm să vă interprindiți activitate. Care activitate? Ce activitate? Păi asta de filmat pe domeniul public. Și n-am voie, nu? Păi dar n-aveți acordul nostru, că avem o... Unde e asta? N-aveți acordul nostru să ne filmați. Deci ați auzit, n-am voie să sumez pe domnul acel... Păi dar filmați așa, duceți-vă și filmați pe cine doriți noastră, nu pe noi. Dacă vreți să ne filmați pe noi în urma unei activități, trebuie să aveți acord de instituții. Că tu și să mă legați? Haideți... Aveți dreptul, dar să știți că aveți și obligații. Care sunt legile alea care le invoci dumneata? Că mi-ai invocat, că n-am voie, aia, n-am voie. Care? Zi-mi o lege. Știi cum noi vreo lege? Da. Să facem o activitate. Vă rog. E patrulare. Și nu, dar adică dumneavoastră unde lucrați de aveți așa timp liber? Aveți un vlogger? Da. Sunteți YouTubist? Nu, sunteți? Eu vlogger, am o pasiune pentru polițiștii locali și i-ajut de obicei. Ca și pescuitul, nu fac cum. Mă ofer voluntar să ajută poliția locală, că dumneavoastră te-ați plătit, eu... Da. Și ajut. Vreau să treci dumneavoastră plătitor de taxi și impozite, nu? Da. Și eu la fel sunt plătitor de taxi și impozite. Dar n-am spus, domnule, că nu plătiți. Am spus ce chestia. Nu, am spus că vreau să vă știu o zi din... Cât am mai rămas din ziua de astea? A, o zi din activitatea poliției locale. Stai, domnule, ați înțeles, să vă știți ce face poliția locală. Nu că eu vă laud, să știți, dacă faceți... Știți, urmăriți. Știți, prindeți un hoț. Da, măcar spuneți dumneavoastră cum vă numiți, ca să știți. Am voie să vă și o zi sau... Mamă, tot șefii sună acum. Da,
V-am spus că trebuie să mergeți să aveți acordul da? Conducerii instituției. Dar nu mergem așa. Nu mergi. Mi se pare, dar mergi și cu doamnele sau mergeți. Dar doamna îmi trebuie, e la pensie. E la pensie. Poate mai slăbesc și eu cu ocazia asta, dacă alerg cu dumneavoastră, că m-am îngreșat, am stat mai mult la volan și cu ocazia asta mai slăbesc eu 200 de grame. Iar sunt și. Are canal de YouTube sau de blogger, influencer probabil, influencer. Nu? Marius, hai să... Deci și-au terminat misiunea, se întorc la bază, domnii, da? Deci... Gata, asta a fost toată misiunea pe ziua de azi. Să întorc la bază acum. Vrea să fie, vrea să fac. Probabil. Dar de ce nu mai mergeți la unde aveați treabă? Nu mai patru, lasă, prinde scoții. Că am venit eu să fim. Păi nu mai patru, la doamne, nu mai prinde scoții. Haideți să fie neagă. Vă rog. Are o să vă răspundă la... A, vine acum? Poate solicitați dumneavoastră. Dacă aveți... Faceți o solicitare înscris. La instituție. La instituție. Dar de ce să fie? Dar de ce să fac eu solicitare? Conform atribuțiile noastre. Doamne, eu am o pasiune pentru poliția locală și vreau să urmez o zi din viața unui polițist local. Să văd și eu cât aleargă el. Unui polițist local. Da, din activitatea. Polițistul local poate să aibă da, și... Da, dar activitatea o face... Da, activitatea o face în viață, nu mort. Că dacă era mort, nu mai... Are și viață personală și are și liberă. Viață privată. Păi, vedeți? Dar n-a spus de viața privată. A spus că are viață. Viață. Viața poate să fie și privată și publică, cum sunteți acum. Acum sunteți public. Înțelegeți? Da. Și, exact. Da, dar vedeți dumneavoastră că ați plecat de la bază să faceți, să ați fugit practic de la bază ca să faceți... Dacă noi nu intram la bază, înseamnă că noi să-ți faceți, stăteați în fața instituției și stăteați... Bine, că acolo este pus un anunț ilegal și abuziv. Da. M-ați înțeles? Ce de la intrare, prin anunțul acela să restrâng drepturi și cineva trebuie să răspundă, că voi face plângere penală. Instituția trebuie să aibă și zonă neadministrativă, nu numai administrativ. De la intrare e pus că n-ai voie să intri să filmezi, să nu știu ce. Deci asta... La jandarm, la poliția locală? La jandarm? Păi da, la poliția locală. Poliția națională, la secția 1, la poliția locală. Păi nu, nu m-a spus că am o pasiune pentru poliția locală, n-ați interes. Deci dacă mă întreb pe dumneavoastră ce ați lucrat înainte să deveniți polițist local, îmi răspundeți? Nu îmi răspundeți, vedeți? Nu răspundeți. Dar de ce? Mă vedeți că sunt înăscut mai păi bine răspundeți ca dumneavoastră. Răspundeți. Ce ați lucrat dumneavoastră înainte să deveniți polițist local? Am lucrat și eu cum lucra toată lumea. Nu l-am venit. Ce? La CAP? Știu eu, poate ați fost la spații verzi. Poate... Vă întreb, domnule, vă întreb. Nu mai pot nici să vă întreb. Dacă dumneavoastră nu spuneți nimic, vă întreb și eu. Am fost în administrația publică, poftim. Vă mulțumesc. Contabil sau ce? Eu v-am spus că puneți prea multe întrebări și nu pot să vă dau răspunsul. Păi și cum, din administrația publică, mele, v-ați hotărât să ajungeți la poliția locală? Nu o să stați la birou, să alergați pe teren? Asta e corect, doamna, și v-am mai spus, dumneavoastră aveți dreptul, dar aveți și obligații. N-am ce obligații, ci dumneavoastră ce ați lucrat? Dacă nu aveți consimțământul nostru, eu n-am sau acordul nostru să fie filmat... Da, eu n-am acordul nostru, n-am. Ce se întâmplă acum? Ce se întâmplă? Ce? Sunteți o persoană liberă. Liber. Păi vedeți și ce? Aveți obligații, să nu și care sunt obligațiile, domnule, că nu știu care sunt. Dumneavoastră. Care sunt obligațiile? Păi. Care sunt obligații? Deci v-ați dus aveți, și v-ați întors. Aveți ați pierdut 40 de minute sau 30-40 de minute, plătiți din bani publici, degeaba. Degeaba. Așa ați calculat noastră, dar da. Și ce? Aveți ori... V-ați dus și v-ați întors. Aveți ora tehnologică... Deci sunteți fără niciun folos, ați plecat și v-ați dus și v-ați întors. Mai bine stăteați aici, poate știu eu, aveați altă activitate, la birou, în administrația publică. Ce să mai gata, să ascund acolo și s-a terminat programul. Da, s-a terminat programul pe ziua de azi. Pentru asta plătim pe polițiștii locali. Măi, fraților, bani investiți, autați, parc de mașini, da, parc, clădire, aer condiționat. Ei sunt, poliția locală Bacău. Da, deci, nu știu, autoturismele acaia vi le-am arătat, sunt
abandonate, sunt pentru la casare, nu știu, dar n-avea ce să caute acolo. Nu știu ce salariu are nenea de la poliția locală, dar cred că are undeva peste 3.000 de lei, vorbind de banii buzunar. Și ceilalți bani, sigur că tot la dânsul ajung, șomajul, pensia și celelalte cheltuieli. Din ceea ce observ, din punctul meu de vedere, sunt inutili. Am vrut să văd ce activitate au dânsii. De fapt, mi-au demonstrat că ei n-au nicio activitate. Vreau să fugă. Au mers cum e cât au mers, s-au întors. Și au mai trecut, cât a trecut, o jumătate de oră. Mai stă o jumătate de oră acolo în birou. Și tot așa, se omoară vremea. Vă dați seama ce activitate intensă. Nu mai vorbim că încalcă drepturi acolo. Deci ei filmează, noi nu. Zona administrativă din... Eu n-am pătrus acolo, da? Deci am stat numai în afara... Cu toate că e un abuz. O să reclam abuzul ăsta. Să vedem. Să schimbă ceva? De fapt, poliția locală nu mai este publică și au făcut ei căsuța lor, să nu fie deranjați. Adică în HG585... Uite acolo, încă... uite, hai să vezi. Uite, stolicinez sprijinul. Nu, mă, stai să-i întrebăm. Stai, că au venit acum, mă. Da, mă, N-au treabă ei cu ce. Bună seara. Să trăiți, ce mai faceți? Bine, sănătoși. Avem o sesizare acum și... Auziți? Plecați. Ia dați-ne și noi un pic de drumul la lămpi să vedem dacă funcționează. Da. Domnul Geară, hai de plăcut. Am văzut, vreau să văd și eu, funcționează lămpile? Da. Sigur că da. Ia. Da, dar nu... Dragii mei, știți că este ilegală? Da. În legii nu este trecută chestia asta că aveți voi dumneavoastră să aveți... Au camere, au tot... Da, sănătate. Dar ce fel de sesizare? S-a furat vreun câine? Ale noastre, știți că... Ale noastre. Da. Sănătatea m-a venit. La numărul 986? Deci e greșit numărul la 986. E fix Bacăului. Să pune cu prefixul Bacăului. Deci vă dați seama, șefilor, erau persoane... Erați persoane cu handicap? La revederi, Ciroma! Erați persoane cu handicap aici! Vino cu asta, vezi că uite! Uite ce profesioniste! Profesioniste de la miezul nopții! Da, ei ne filmează, nu avem voie să-i pe asta! A, nu mă, pe poți să intri, mă, aici! Iert! Bună seara! Mamă, avem parte de civil, bă, aici, mă! Nu ați să stăți polițist local? Ai, Hana, știți ce voiam să vă deranjez? Vino mă încoace, ce dacă filmezi? Aoleu, și ce faceți dacă? Vino mă încoace, băi Gabi! Și dacă nu, am înțeles, și dacă nu oprești, ce faceți? Ce faceți? Că nu e voie, conform care legi? Care legi? Tovarășul, nu știu cine e, eu Geană mă numesc, Geană mă numesc. Ofițer de serviciu Abadei. Cum? A? Abadei și Constantin. Domnul Tovarășul Constantin. Domnul Tovarășul Constantin. Care-i legea? Să vă dați acum să vă lucrați? Nici nu-ți dați cuvinte, e ca lumea. Ea întreabă ce a lucrat înainte să devină poliție local. Ce a lucrat înainte să devină poliție? Ce salariu mai? Păi tare, dacă mi-i interzis ceva, spune-mi legea. Care? Particulare? Astea sunt chestii particulare. Dacă întreb ce salariu are, viața ta salariu... Da, întreabă, are secrete clasă 1, clasă 2 aici, de ce a pus-o în unea administrativă? A pus-o ăsta care, că sunt puse două semne aici, dar fără nicio lege, fără nimic. Uite, nimic, legi, nimic, două semne a pus. La mașina... Ce e, auto special sau ce este aia? Ce auto special, mă, că ei n-au auto speciale, mă? Eu filmez, între mine și către te filmez acum. Dumneata, faci plângere, am filmat aici, aberații legate, spuneți că cetățenii
îi duceți în eroare, pentru că aici nu este zona administrativă. Aici nu este zona administrativă. Și noi o să ne adresăm cu plângere împotriva lumea tale și lumea tale, că spuneți că a venit băiatul ăsta să filmeze, că n-ar vrea să filmeze acolo și aici. Aici este zona administrativă, holul ăsta? Vreți să vă demonstrez cum este așa cum spuneți dumneavoastră? Dar n-am nimic administrativ aici. Nu există așa ceva. Doar dispeceratul, mă. Ce, să intri peste ei cetățenii să-i filmeze doar? Adică, cum spuneți că este zona administrativă, spuneți în ce lege, nici nu există lege în primul rând. Dar spuneți-mi dumneavoastră, care este legea care ne interzice nouă să punem afișele de la dinamnă? Hai, 5.5.2002. Ce aberație spune. V-am spus, care e legea care le interzice lor să pună afișele de la intrare, auzi? Hai, 5.5.2002. Când ai vrut să filmezi. Nu cunoașteți nimic din aici. Când v-ați făcut polițiști, eu vă întreb, ați dat șpagă cumva? Mă întreb. Atenție, cunoaștem primarul de aici, este un primar pregătit. Și punem pariu că acel primar o să ne dea răspuns că asta nu este zona administrativă. Ți-am filmat în dispecerat. Uite, am filmat pe aici, deci mi-a spus pe aici, da? Ce număr de telefon sună cetățenii la dumneavoastră? La ce număr? Holul ăsta este public. Cât? Da? Nu, pe mașină nu scrie așa ceva. Nu, scrie... Pe mașină nu scrie așa ceva, scrie... Am filmat, scrie dacă doar numărele cele trei scurte. Mașinile aia de ce le ține abandonate acolo să... Nu scrie zero. Să găinățezi ciorile pe ele. Nu, de unde să știu eu că e prefixul papi? Nu știu, de exemplu, dar vreau să sunt poliția locală, nu se vedea. O bună. A doua problemă cu chestia asta, zona administrativă, și a treia, băieții ne-a dat drumul la rampă, la luminile albastre. Scrie în cartea, în talon, sau în certificatul de matriculare, de aceea zice că aveți voi poliția locală în conformitate cu OG 195, articolul 32. Păi nu sunteți dispecer. Nu sunteți dispecer. Păi dumneavoastră trimiteți poliția cu lino, lino, lino și sunt ilegale. Dragii mei, sunt ilegale lărbinele albastre. Nu sunt în OG 195/2002, articolul 32. Da. A dat drumul și sunt și cu handicap. Nu, era pe aceea cu handicap. Sunt cu handicap? Aveți colegi cu handicap? Au fost cu ea în filmul lui pe aici, pe locul ăsta de parcare, legea 448 din anul 2006. Acum, până în filmul lui ăsta, s-a vorbit cu ei, a filmat, erau pe locul de parcare, mă gândeam că ei sunt cam. Răspundeți la asta. Bine, mulțumesc frumos, dragii mei, după cum ați văzut, sunt polițiști cu handicap, probabil, nu știu, o să întrebăm pe primar, au dotări, uitați-vă, adică dacă căutați în OG 195, 2002, articolul 32, o să vedeți că lămpile albastre, da, stroboscopurile, lampă îi spune, da, nu scrie de poliția locală, spune decât poliție, pompieri, demnitari, nu pompierii cu roșu, jandarmi, demnitari, judecători, procurori, nu spune de poliția locală. Uite, nu scrie cu prefixul telefonul cetățeanului. Dragii mei, dacă sunați la 986, număr de apel 0. Nu răspunde nimeni. Da, așa, aici există o lege pentru persoanele cu handicap. Ei, tocmai ei, aici parcau. Aici am prins, nicio problemă. Ei probabil sunt cu handicap. Nu există, când spun ei să nu filmați în zona, acolo, la holul ăsta și celălalt, că e zona administrativă. Păi nu sunt publici, nu intră cetățeanul acolo. Bă, despre ce e vorba? El îmi spune că are, că este zona monitorizată. Bă, tu nu înțelegi că le este frică de filmat? Bă, tu nu înțelegi. Ei ne filmează, dar noi n-avem voie. Încât firma de pază și protecție, sau firma care a montat aici pe dosarul de evaluare, să vedem dacă are dosarul de evaluare, nici camera asta n-a fost în stare să o mai regleze. Au montat-o ca încătuit camera, s-a terminat cu ea. Sunt sesizări, reclamații de cetățeni. Aberații. Nu, aberații, nu dați plângeri la sesizările, pentru că ei nu sunt competenți să rezolve problema. Păi, da. Cine este șeful lor? Boierul, primarul, adică el este șeful. Dar o să stăm de vorbă cu primarul. Uite-mă, au rampă pentru persoane cu handicap. Un lucru bun.